Mă bucur că am ocazia să vorbesc despre un subiect pe care am vrut să-l aduc în fața voastră de ceva vreme deja, tehnologia Gore-Tex. Simplu spus, nu te uzi. Puțin mai mult de atât, imediat. Pornim de la teflon sau politetrafluoretilenă, material plastic foarte rezistent la agenții chimici, la temperatură și la coroziune. Prescurtat PTFE. În videoul din descriere puteți vedea cum Robert Gore a descoperit în 1969 varianta expandată a acestui material extraordinar, numită ePTFE. Expandat. Practic a reușit să transforme un material solid într-o structură microporoasă ce conține 70% aer, lungind materialul inițial cu 800%. Singurul lucru pentru care menționez treaba asta este că atunci când a făcut-o, Bob Gore a schimbat pur și simplu lumea în care trăim, după ce tatăl său a făcut același lucru cu câțiva ani înainte. ePTFE este folosit în industria auto, industria militară, industria farmaceutică, industria energiei electrice, biotehnologie, industrie ce folosește organisme vii, celule sau bacterii, ori procese biomoleculare în vederea îmbunătățirii sănătății, procesarea substanțelor chimice în producție, manufactură, medicină, chirurgie, în exploatarea spațiului cosmic, în corzile chitarelor sau calculatorul nostru de acasă. În fond, miile de produse ale W.L. Gore & Associates au genial la bază același material. Noi ne vom rezuma la încălțăminte, respectiv îmbrăcăminte, pentru că este aceeași tehnologie și voi încerca să scurtez lucrurile pe cât posibil. Materialul Gore-Tex de regulă este format din două părți, un strat exterior din nylon sau poliester și membrana Gore-Tex, peliculă cu 1,4 miliarde de pori pe fiecare centimetru pătrat, care sunt îndeajuns de mici încât să nu permită apei să treacă, însă sunt suficient de mari încât să permită fumului sau vaporilor de căldură, transpirație, să circule, să se evapore. Fiind un material foarte subțire și ușor, ce poate fi folosit aproape la fel ca oricare altul textil, impermeabilitatea a devenit unul dintre elementele pentru care compania este recunoscută oriunde pe pământ, la nivel de individ, nu ca industrie, prin Gore-Tex. Nike, Reebok, Asics, Puma, Adidas, New Balance și, în linii mari, aproape orice producător de încălțăminte care se respectă are posibilitatea să ofere impermeabilitate cu produsele pe care le comercializează. De la NMD pe ploaie torențială la oricare alt Adidas din piele întoarsă pe zăpadă, e aproape imposibil de surprins în cuvinte cât de mult confort și libertate oferă această tehnologie. Nu ești obligat să porți bocanci, nu ești condiționat de vreme să îți alegi pantofii, stilul și preferințele personale rămân singurele criterii care vor dicta cum merg lucrurile. Iar dacă la încălțăminte această tehnologie este extraordinară, gândiți-vă că la îmbrăcăminte e de 2 ori mai binevenită.